Iacă, mă! Du-te de dracu, ce zboară zăsperile! Aici. Da. Adi, vreau să văd. Hai să văd. Ciao! Ești! Da, Dumnezeu, bă, mama și mor! Da, de una biserica pe ei, amu! Ești pizdos, cireasă. Poți să bei la sec. Nu pot. Dacă o bei la sec, eu îți mai dau unul. Nu. Da, mă, nu, amu ia că mă duc la aci mă duc la cotarcă și îți mai dau unul. Hai, nu mă fute că așa bă răchei ca pola, că am adus cu cineva, îți dea la sec, ce dea să... Da! Nu, e la sec, e la sec. Nu, fugi. Dacă nu-mi dai să moară mama în canci. Nu, e la sec, uite ce găgică bună. Ai fut-o? Ciao, mami. Ciao. Ciao. Gata, nu. Da, Dumnezeu, bă, mama. Uși! Sec! Ce-mi pula mea, nu ești în stare să iei o bere sec. Ciao, mami. Pune tu la gătat de curent, bă. Oh my God. Da, pula ta, când a fost plină trebuia să bea așa. Bă, nu mai are nicio valoare. Nu mai are nicio valoare. Dă, dar vreau să văd că dai. Ce, mă? Așa că vrei să vezi că vine. Costică! Da, mă, că să mă ia la cameră de vedere, mă, că îmi bate rău. Da. Vrei să mă chinuți la și... Pentru fete te deschizi. Ia uite ce fete, uite ce fete bune. Ia, mai luat. Dar fă-mă poză cu fetea așa, două, No, hai să-ți fac o poză toți. Ai văzut noi? Bă, fugi! Hai, și gata! Da, bă, lasă fata în pace. Băi, vine aici, mă! Stă ce greieri. Te-am pupat, cireasă!